Dragi copii, bine v-am regăsit! Abia aștept să vă citesc povestea din seara aceasta, pentru că este foarte frumoasă. Se numește Grădinarul nopții, de frații Fan. William aruncă o privire de la geam spre strada cuprinsă de freamăt. Se îmbrăcă iute, coborâ scările în fugă și țâșni pe ușă afară, unde, ce să vezi? O bufniță înțeleaptă apăruse peste noapte, ca prin minune. William își petrecu toată ziulica, cercetând-o cu încântare. Și nu se opri decât la lăsarea întunericului. În seara aceea se duse la culcare cuprins de neastâmpăr. A doua zi, de dimineață, văzu că așteptările nu-i fuseseră înșelate. Zi după zi, William descoperea cum frunzișul capătă forme noi. Mai întâi un iepure prietenos, apoi un papagal nostim și pe urmă un elefant jucăuș. Cu fiecare nouă creație se înmulțeau și spectatorii. Ceva se întâmpla pe alea Grimlock, ceva frumos. Într-o bună zi, William o zbughi din casă și, pornind pe urmele mulțimii de curioși, descoperi cea mai grozavă operă de artă de până atunci. Petrecerea ținu până după asfințitul soarelui. Pe când se pregătea să o pornească spre casă, William zări un bărbat necunoscut. Oare el să fi fost cel care... Bărbatul se întoarse spre William. Sunt atâția copaci în parcul ăsta. Mi-ar prinde bine o mână de ajutor. Era chiar grădinarul nopții. La lumina lunii pline, cei doi munciră până târziu în noapte. William se trezi în freamătul familiilor fericite care treceau pe lângă el și găsi un dar pe care îl lăsase grădinarul. Tot orașul se adunase să admire isprava grădinarului și a lui William. Însă timpul trecu, iar frunzele își schimbară culorile și apoi se scuturară, până ce nu mai rămase nimic care să le amintească oamenilor că grădinarul nopții poposise vreodată pe alea Grimlock. Dar locuitorii orășelului se schimbaseră pentru totdeauna. La fel și William. Magie! În orășelul lui William, verdeața care împânzește străzile capătă peste noapte forme nemai văzute, de bufniță înțeleaptă, de elefant, de balaur cu coada de frunziș. Și chiar dacă misteriosul grădinar care a creat această lume de poveste dispare la fel de tainic precum a apărut, frumusețea operelor lui le schimbă viața tuturor pentru totdeauna. Dacă ți-a plăcut povestea din seara aceasta, te rugăm să dai share, subscribe la canalul nostru de YouTube. Îți mulțumim! Iar noi ne revedem miercurea viitoare.